Hello, YouTube! Eu sunt Lisa Chip și în episodul de astăzi o să vă pun niște întrebări interesante, chiar super faine, și fiecare întrebare are 3 variante de răspuns. De fapt, sunt niște propuneri de subiecte pe care le face Kamikaze pentru școala de șoferi. Deci, atenție maximă, începem. 1. Cum procedăm când fraierul din fața noastră, care se deplasează cu viteză regulamentară, nu sare în șanț nici după 3 claxoane? A. Îl depășim pe unde se poate, având grijă să vadă că îi umplem lada frigorifică. B. Dăm maneaua mai încet, deschidem geamul din dreapta și arătăm băta de baseball de sub scaun, pe care am gravat, dacă vezi ce scrie aici, nu mai ai dinți. Și C. Clasic, îl depășim și pe urmă frânăm brusc în fața lui, poate de data asta nu mai ratează șanțul. A doua întrebare. Cum procedăm dacă, Doamne ferește, se desprinde o cruce de pe parbriz și ne cade sub pedale? A. Frânăm oriunde am fi, nu contează, dăm pavarii și o căutăm până ne ia zbenga. B. Nu-i problemă, mai sunt 36 la locul lor, deci suntem în continuare protejați. Și ce? Iesem rău, virăm brusc pe linia continuă și mergem acasă. Nu mai are importanță nimic altceva. Întrebarea numărul 3. Cum răspundem dacă ne trage poliția pe dreapta să ne întrebe de omologare la geamurile negre? A. Auzi, frăcerul meu, dar din câți erau acum pe stradă, pe mine ți-ai găsit să mă oprești. Dar ce banii lor era rupți? B. Bă, Garcea, tu știi cine sunt eu, bă? Dau acum un telefon și te-am zburat, dar nu mai am minute. Și ce? Nu e geamurile negre, se reflectă din caroserie, că am polișat-o. Și întrebarea numărul 4. Ce melodie în afară de lambada ați prefera pentru marșarier? A. Florin Salam și Prințesa, orice cântec, nu contează, cu dragoste și cu dușman să fie. B. Orice piesă de pe compilația Cheful șoferilor, dacă se poate Bach. Și C. Pink Floyd, Wish You Were Here, să creadă lumea când ajung acasă că am gagică. Eu răspunsurile mele le cunosc, dar mi-ar plăcea să le aflu și pe ale voastre, într-un comentariu mai jos. Cam atât pentru astăzi și ne reîntâlnim săptămâna viitoare cu un nou episod probabil despre cum să cucerești o femeie. O seară faină, YouTube! Pa!